Dacă vrei să câștigi 100 de lei pe Revolut, tot ce trebuie să faci este să fii abonat la acest canal, să dai like la acest video, un comentariu și un follow pe Instagram. Iar în următorul videoclip voi extrage câștigătorul. Băi fraților, dacă aveți ceva cu cineva în viața asta, cel mai bine e să vorbiți, nu vă răzbunați pe mașini, pe astea, că nu e frumos. Și nu cred că am greșit la nimeni ca să fac treaba asta. Băi, nu știu ce am greșit, nu știu ce am făcut atât de greșit sau dacă am greșit cuiva, dar nu știu, nu mi se pare normal treaba asta. Am sunat la poliție, poliția m-a pus să vin la secție. De acolo se vor descurca ei, să ia camerele, să vedem ce se întâmplă mai departe. Deci nu este niciun prank, nu este absolut nimic. Deci tot hype-ul ăsta pe care îl aveam să filmez ce voiam eu acum de Crăciun, nu mai am nici cel mai mic chef. Băi, oameni buni, nu știu cum să vă spun asta. Astăzi am fost să iau anumite lucruri, să fac un videoclip pentru Crăciun și altcineva mi-a făcut o altă surpriză de Crăciun. Cineva mi-a vandalizat mașina. Nu-mi vine să cred cum poate să arate și ce a putut să facă la mașinuța asta, cum a îndrăznit să facă treaba asta, eu nederanjând pe nimeni. Și chiar dacă deranjam pe cineva, trebuia să vorbească cu mine, nu să se răzbune pe mașină, pentru că mașina este praf din toate punctele de vedere, din orice unghi te-ai uita, este terminată. Nu știu ce să mai zic. E prima dată când mi se întâmplă așa ceva și pur și simplu sunt șocat și nu pot să cred că cineva a fost în stare să facă lucrul ăsta. Deci efectiv nu pot să cred că cineva a fost în stare să facă lucrul ăsta. Pur și simplu e distrusă mașina. Haideți să vă arăt. Uitați-vă cum arată mașina. Au scris pe ea cu spray. Deci efectiv sunt șocat. Mie nu-mi vine să cred ce a putut să-mi facă. Și e pur și simplu, nu știu, nu am cuvinte, efectiv nu am cuvinte să spun. Măcar dacă scria corect. Dacă tot facem caz de necaz, dacă scria corect. Deci mă tot gândesc cine ar putea fi și nu-mi dau seama. N-am avut niciodată probleme cu nimeni, nu am enervat niciodată pe nimeni. Dacă am avut vreodată vreun conflict, ceva, am stat de vorbă, am rezolvat. Nu o să ajung niciodată să facem mai ales chestii de-astea pe mașini. Uitați și voi, hater, fuck you, prostule, lasă-te de YouTube, slab. Și bineînțeles o pâră. Minunat. Deci vreau să vă spun că cine a făcut treaba asta cu siguranță va plăti, nu va rămâne așa. Și nici nu mă voi da bătut până nu aflu. Pur și simplu și-a bătut joc de munca mea, că nu este o mașină nici scumpă, dar nu e nicio mașină oarecare. Și chiar orice ar fi fost, orice mașină ar fi fost, cu siguranță nu trebuia să se întâmple treaba asta. Nu ai voie să te atingi de lucrul omului, indiferent de... Deci eu mă uit la mașina asta și credeți-mă că îmi vine să plâng. Uitați-vă și voi. Cum pot să mai merg eu cu mașina asta pe stradă? Cum aș putea să mai merg eu cu mașina asta? Când este absolut toată. Mai trebuia pe plafon să scrie și... Asta e. Am deranjat ca lumea. Am deranjat ca lumea. Uitați-vă și voi. Salut, vecini. Asta este. Când o să aflu cine a fost, nu o să mă răzbun,
O să merg pe cale legală cu absolut tot. Nu îmi stă, în primul rând, mie nu îmi stă în caracter să mă răzbun. Și nu știu cu ce aș putea să mă răzbun, dar o să merg pe cale legală, pentru că mai bine o greșeală de asta pe termen lung, să te coste pe termen lung, decât să fie o greșeală de asta, care este o greșeală mare, și să nu-l coste nimic sau pe termen scurt. Prefer pe termen lung. Acum care sunt consecințele nu știu, dar cu siguranță le voi afla. Băi, nu știu acum cât m-ar costa pe mine toată reparația asta. Nu știu ce să fac, dacă o vopsesc înapoi sau dacă ar merge direct un colant peste. Că, sincer, dacă aveam colant pe ea, nici nu mă interesa, îl dădeam jos. Dar acum să o revopsesc și să mi se întâmple, Doamne ferește, același lucru, nu vreau. Nu știu, spuneți-mi voi dacă știți, dacă e ok să pun direct colant peste vopseaua asta dată, că nu știu ce să fac. Deci sunt atât de supărat, mi-a stricat ziua, am vrut să filmez ceva și nu voiam niciodată să ajung la un videoclip de ăsta să-l filmez. Efectiv mi-a stricat toată ziua, tot weekendul. Și aici m-a oprit poliția. Era la sfârșitul zilei după tot ce s-a întâmplat. Din păcate telefonul a fost conectat la navigația mașinii și nu s-a auzit ce am vorbit. Ideea e că au venit după mine, mi-au dat 2 goarne, m-au tras pe dreapta, m-a întrebat ce s-a întâmplat, le-am explicat ce s-a întâmplat. Le-am spus că am fost deja la poliție. Băieții au citit și ei ce e pe mașină și cam atât. Dacă vrei să câștigi 100 de lei pe Revolut, tot ce trebuie să faci este să fii abonat la acest canal, să dai like la acest video, un comentariu și un follow pe Instagram. Iar în următorul videoclip voi extrage câștigătorul.